Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din orașul Panda. Astăzi vreau să vă zic că de fapt nu vom face nimic nevoie de acest cuvânt. Nu știu, dar am văzut un sistem, a pus ceva în el și vreau să văd ce a pus în el. Oh, nu cred, imposibil. Imposibil! Prea tare, nu cred. Mam, sunt full iron, sabie de diamond. Păi, prostat, dacă tot să ne punem sabia, să ne punem cu pace, ce avem nevoie? Să ne facem o scăriță din dirt-ul ăsta. Că, după cum ați văzut, aici nu e nimic. Deci, o să ne facem o pahie. O scăriță, da? Sau ceva de genul. Hai. Să ne punem... nu, mâncare avem nevoie. Și asta avem nevoie, că e tot mâncare. N-avem nevoie și hai să ne facem curat. Ce-am luat ăsta? Hai să vezi că poate mai găsi ceva. Switch-ul. Signalul de aia. Am datorii la stat, am bani de dat. Am datorii la stat, am bani de dat. Am datorii la stat, am bani de dat. Oh, mine. Oh, ce scris. Interesant. Porcărie. Nu mai rămas două. Astea două, astea. Dar nu sunt pe aici. No, așa se face, este 2016. Student, no? Băi. Hai să vă aud. Hai, aplaudați. Mulțumesc. Bine, azi ne aranjăm partide și mai vrem sabia de diamant. Păi zic să purul cu asta mâncare chiar și bam, stinecherii satului. Dacă ăștia o să nu mai pună mult lucruri de-astea de bune, o să devenim ființe pușoare de capul. Adevărat? Nu? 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 Hai să ne luăm față. Bă, după ce am observat că n-avem crafting table. Nu avem crafting table. Hello, unde te crezi, mă? Tu. Ticu. Așa. Zice așa. Am datorii la stat. Am datorii la stat. Am bani de... Da. Pică. Beică. Ciucică. Yes, oh, yes, hai cu mine, yes, oh, yes. Mamă, ce-mi place mie. Mi-e frică, am dat de lava. M-a speriat. Ok.
Am arătat cum să te. No. Gata. Am vândut cum să iau toate, deci v-am făcut scamatoriu. Nu am adus. Am făcut de la Edina. Ce-am făcut? Am pus. Nu cred. Ați mai văzut cum dată așa ceva? Da. Am văzut la am văzut și evident data viitoare. Eu am fost expandarea dinamicat împreună momentan, dar am început prima serie. Eu vreau să zic, a fost mișto, e cu seria, asta e bine. Și acum nu sunt bine, acum toți să vă uitați, la mine cum noi jocul porcii, și să ne jucăm frumos, că nu suntem urâți. Da, și cam atunci că ați cum vă zic, ne vedem data viitoare. Bye!